Bună seara și bună ziua, oameni dragi! Astăzi vă vom arăta cum să reparați un calculator. De exemplu, ai calculatorul varză, l-ai stricat și ești supărat și vrei să-l faci, da? Ai anti-spyware, ai ai probleme cu root-ul și nu știi să-l formatezi. Bine că am apărut eu ca să-ți explic cum să faci și moca fără bani. Bineînțeles că fără bani. Așa, în seara asta, voi vă arată cum să reparați calculatoare. Vă căutați sculele, bineînțeles. Ce vă trebuie la mână? Un ciocan și un calculator, bineînțeles. Și de care nu prea mai merge. Și vreți să-l reparați. Că Bahoi a intervenit aici și vă arată live cum se repară un calculator. Sper să înțelegeți despre ce e vorba. Da. Acum, aveți calculatorul, da? Ca să-l dezamblați, vă trebuie un ciocan, să-i dați câteva, să-l scuturați de praf. Îi dai puțin mai tare la ciocan, la calculator. Intri cu șurubenița, bineînțeles, așa zis Bahoi. Ai de șurubat de câteva ori țaca-paca. Deșurubezi, bineînțeles că e anti-spyware, anti... Ai desfăcut această placă unde se ține mențiunile, dintre care intri în root. Și în calculator, de exemplu, de exemplu, asta este placa video, placa prima, hard disk-ul. Aici deja sunt multe elemente și dacă vrei să scapi de virus, tot ce trebuie decât un anti-spyware. Și cel mai bun spyware removal, care aruncă antivirus, este HG Glass. HG Glass. Cu HG Glass-ul spreiezi să se ducă acei microbi. Bineînțeles că e de la miros. Și bineînțeles că intri în el și încerci să-i faci ceva. De exemplu, asta. De exemplu, sus morți. Stați puțin. Îi scoți hard disk-ul și încerci să-l cureți hard disk-ul și încerci să scoți placa cu asta. Metoda țigănească, că merge, știi ce? Scoate antivirus. Sus morți. Aha, astea sunt generatoarele cu astea, chestiile astea. Astea sunt acele fire de percepție. Pentru că în astea vine în root. Deci până așa ceva poți să repari acel root. Și ce-ți mai trebuie puțin la calculator ca să repari? Deci scoți placa, aici este partea de hard disk. Și nu trebuie decât o șurubeniță. Și cu șurubenița, bineînțeles că încerci să scoți. De exemplu, să vă arătăm mai... nu știu dacă vedeți, oameni buni. Deci, uite, asta e placa de suspensie și bujiile. Dar noi încercăm să scoatem placa, că, de exemplu, ai calculatorul varză, înțelegi? Și tu, după ce prinde masa asta, și tu vrei ca să duci la reparat, îți trebuie ca să ai rami mai mulți. Că de asta calculatorul merge încet când te joci jocuri și faci măgării. Deci ce trebuie să scoți? Placa și cu placa asta, care vine de la miros, intri în C-uri, de exemplu aici este partiția C și aici partiția B. ABC avem calculator care mulți nu vă instalați. Și asta este hard disk-ul. Cu hard disk-ul bagi șurubenița în hard disk. Aici. Așa.
și încerc să scot, uite, asta este o firele calculatorului, de exemplu asta e inima calculatorului, deci așa poți să scoți virus, de exemplu acești virus merge scoate cu acest program, antivirus cel mai clar. Ai dat câteva jeturi, ai lăsat să se încarce, să dăm la, așa, și dacă vrei ID-ul meu de mes, Bahoi Style, da, Bahoi, cu Y, bară jos, stile, Bahoi Style, așa. Și bineînțeles că pui asta aici așa și îi mai dai câteva în root. După ce îi dai la motor să se cu asta scoți plăcile de bază, care mulți aveți, uite, placa de, aceasta este placa de sunet, vedeți, nu? Placa de sunet, cu asta, aici așa este, hai să vă arătăm. De exemplu, deci asta chiar dacă e, puteți să le reparați, nu vă speriați, că eu nu stric aici, să nu credeți că stric. Asta este partea fenomenală a calculatorului, orașul, aici unde sunt talibanii, aici țiganii, aici stai eu la vila asta albastră, aici așa, vedeți, nu? Și cu asta puteți să reparați acest calculator. Vă duceți cu ea la doctor și dați cu anti-spyware pe el, înțelegeți voi? Ăsta e cel mai bun program din lume. Deci cu așa ceva puteți să faceți calculatorul. Că n-ai cum altfel să-l faci, înțelegeți? Păi altă metodă nu există decât metoda Bahoi. Ai scos și ai făcut tu. Asta e placa de bază și partea rutinei, înțelegeți voi? Și ăsta este placa video și placa de sunet. Adică unde intră memoria calculatorului, care poți să o repari la loc, de exemplu. Dar așteptăm să desamblăm calculatorul. Și încercăm să scoatem și ăsta și mai are ceva în spate, dar uite, ăsta încercăm să, și uite, vezi? Cât de cât sunt bun, adică cât de cât sunt prea bun, deci astea-s mațele la calculator, cu astea poți să ai de foc la iarnă, dar dacă ești deștept, deci poți să-l repari, înțelegeți? Asta vreau să vă zic, decât că, nu știu, deci eu v-am spus de foarte multe ori, eu sunt reparator calculatoare. Și de exemplu, le bagi la loc, că ele se strâng cu timpul, știi, ele se donadează înăuntru, înțelegeți voi? Chiar dacă calculatorul e bun, înțelegeți voi? Deci așa să faceți, oameni buni, credeți-mă că ele se strâng cu timpul. Și uite așa puteți repara calculatoare. Adică să scăpați de virus, că de exemplu nu vreți să mai ai virus, înțelegeți voi?